Aș zice să începem. Bună ziua încă o dată tuturor. Văd că toată lumea salută pe chat. Cum spuneam mai devreme, pentru cei care s-au alăturat puțin mai târziu, microfoanele vor fi oprite pentru dumneavoastră astăzi, dar puteți adresa întrebări și puteți scrie orice pe chatul webinarului. Noi vom urmări întrebările și le vom adresa la final. Vom avea o parte de prezentare, o parte de început, iar la final vom adresa întrebările cu care ați venit astăzi. Sperăm să le putem gestiona pe toate, dar nu vă faceți griji dacă nu, le vom lua în considerare și vom veni cu un material în webinarului în care vom avea răspunsuri și la acele întrebări. Vă mulțumesc că v-ați alăturat acestui webinar dedicat celor mai importante modificări și completări aduse de legea 296 din 2023 în legislația fiscală și mai ales cele care influențează, pentru că aceste măsuri influențează și sfera beneficiilor pentru angajați Plaxi. Continuăm seria webinarilor cu noutăți legislative ori de câte ori este ceva nou, mai ales în domeniul nostru. Eu sunt Daniela Coman, product manager pentru cardul de masă de la Plaxi. Cum știți, de mai bine de o lună, Sodexo Benefits and Rewards a devenit Plaxi și continuăm activitatea de 25 de ani în România lui Sodexo, care este lider în beneficii extrasalariale și soluții pentru creșterea implicării angajaților. Și mai mult, acum ne propunem și să amplificăm momente de bucurie și să aducem noi experiențe angajaților, să susținem clienții pentru a crea relații autentice cu angajații proprii și să creștem împreună cu afacerile comercianților care ne sunt parteneri în tot ceea ce facem. Acum că traversăm o perioadă în care toți ne regrupăm să calculăm impactul schimbărilor fiscale și nu numai în organizațiile din care facem parte sau pe care le conducem, astăzi o să înțelegem mai bine cum peisajul fiscal actual poate influența strategia noastră financiară și nu numai. Astăzi avem onoarea de a găzdui un expert remarcabil în domeniul fiscal, care va împărtăși cu noi idei valoroase cu privire la ultimele modificări fiscale și a pregătit și o scurtă prezentare pentru noi. Nadia Oanea este alături de noi, este membru activ al Camerei Consultanților Fiscali din România și al Corpului Experților Contabili Autorizați din România. A susține numeroase comunități de afaceri cu expertiza extinsă pe care o are, cursuri de asemenea și este o prezență constantă în a asista managementul companiilor de orice talie în abordarea problemelor fiscale complexe. Vă așteptăm și cu întrebări și în măsura în care putem clarifica și putem identifica idei practice astăzi, m-aș bucura, iar dacă nu vom avea timp să răspundem tuturor, vom trata fiecare întrebare într-un material care va reieși în urma acestui webinar. Acum, fără să mai lungesc, vă invit să o primim cu căldură pe Nadia Oanea și să intrăm în esența discuției. Bună ziua tuturor, bună ziua Daniela și mulțumesc foarte mult pentru introducere. Tema pe care vă propunem astăzi este una extrem de generoasă în subiecte și noutăți fiscale. Vom discuta astăzi despre modificările fiscale introduse de legea 296, care a fost publicată în Monitor Oficial în 27 octombrie 2023, care produce deja efecte de la 1 noiembrie pentru anumite măsuri, de la 11 noiembrie pentru alte măsuri și alte măsuri, marea majoritate, care vor intra în vigoare de la 1 ianuarie 2024. Sperăm să avem timp să trecem prin toate aceste modificări. Sigur, nu vom discuta în detaliu, ne vom aplica în detaliu asupra părții de beneficii salariale care se modifică. Sperăm să avem cât mai multe răspunsuri la întrebările dumneavoastră, însă, desigur, trebuie să stăm cu un ochi în continuare pe legislație pentru că așteptăm norme. În momentul de față sunt extrem de multe întrebări care își așteaptă clarificările în normele la această lege. Doar câteva cuvinte despre mine. Sunt un consultant cu experiență de mai bine de 20 de ani. Aș putea spune că nici nu mai număr anii pentru că nu știu dacă neapărat sunt foarte bucuroasă când ei se adună în cifra vârstei. Am o experiență atât în zona de autoritate fiscală, cât și în zona de consultanță în firme multinaționale și în zona antreprenorială în ultimii 2 ani. Am continuat lucrul
în mediul internațional prin apartenența de un an la o rețea internațională, rețeaua Integra International, și sunt foarte bucuroasă să activez în două organizații de business prestigioase în piața locală, respectiv Camera de Comerț Româno-Americană și Romanian Business Leaders, unde prin participarea la comitetele de taxe am ocazia să interacționez cu colegii și să fiu la curent cu ceea ce este nou în zona de fiscalitate. Agenda pentru astăzi cuprinde impozitul minim pe cifra de afaceri, impozitul pe venitul micro-întreprinderilor, facilitățile fiscale în zona de IT, construcție, agricultură și industrie alimentară, tichete și alte beneficii salariale, regimul fiscal al PFA, alte venituri ale persoanelor fizice, modificări în zona cotelor de TVA și ale accizelor, impozitul special pentru bunurile imobile și mobile de valoare mare și măsurile pentru asigurarea conformării fiscale. O agendă extrem de ambițioasă, așa că vă propun să începem cu elementul absolut de noutate, impozitul minim pe cifra de afaceri. El se va aplica din 2024 sau din anul fiscal modificat care începe în 2024 și se va aplica de firmele foarte mari, acele firme care au o cifră de afaceri de peste 50 de milioane de euro la sfârșitul anului precedent. Când vorbim de cifră de afaceri, atenție, nu vorbim de indicatorul cifră de afaceri din situațiile financiare, ci vorbim de venituri totale minus niște venituri care se scad, așa cum vom vedea imediat în formulă. Ideea este că acești contribuabili care plătesc impozit pe profit și care la sfârșitul anului precedent, de exemplu 31 decembrie 2023, vor avea cifră de afaceri peste 50 de milioane de euro, începând cu anul următor, vor trebui să facă o comparație între impozitul pe profit trimestrial sau anual și impozitul minim pe cifra de afaceri și vor trebui să plătească la bugetul de stat impozit pe profit la nivelul sumei maxime între impozit pe profit, respectiv IMCA. IMCA-ul, așa cum puteți vedea pe acest slide, se calculează după o formulă 1% înmulțit cu o bază care e calculată ca venituri totale minus venituri care se scad, minus indicatorul I și minus indicatorul A. La veniturile care se scad din veniturile totale am avea veniturile neimpozabile menționate expres în codul fiscal, veniturile aferente stocurilor de produse și serviciilor în curs de execuție, veniturile din producția de imobilizări corporale și necorporale, venituri din subvenții, din despăgubiri de la societăți de asigurare și acele sume cuprinse în cifra de afaceri care reprezintă, de fapt, componenta de acciză care a fost reflectată de plătitorii de acciză pe cheltuială. Așa cum vedem, denumirea este de impozit minim pe cifra de afaceri, însă, de fapt, e un impozit, e 1% pe total veniturile înregistrate conform reglementărilor contabile, respectiv aici intră și veniturile din diferențe de curs valutar și veniturile din vânzări de active și așa mai departe. Avem aceste venituri care se scad și care, așa cum bine știți, ele sunt mai mult niște sume de calcul, da? Acele conturi 711, 712 și așa mai departe, respectiv acele venituri neimpozabile de regulă. Și mai avem doi indicatori care se vor scădea din baza de calcul a IMCA, indicatorul I, care reprezintă valoarea imobilizărilor în curs de execuție ocazionate de achiziția sau de producția de active, înregistrate în evidența contabilă începând cu data de 1 ianuarie 2024, respectiv cu prima zi a anului care începe în 2024 dacă avem an fiscal modificat, iar indicatorul A reprezintă amortizarea contabilă la nivelul costului istoric aferent activelor achiziționate sau produse, începând cu data de 1 ianuarie 2024 sau prima zi a anului fiscal modificat care începe în 2024, neputând să fie o suprapunere între suma care intră în indicatorul A și suma care intră în indicatorul I. Deocamdată nu știm ce înseamnă exact ce active intră în indicatorul A și indicatorul I, pentru că trebuie să avem un
ordin emis care să ne spună ce active vor intra, efectiv ce fel de investiții se califică pentru calculul acestor doi indicatori. După cum bine știți, avem două modalități de calcul a impozitului pe profit, fie calculul și plata trimestrială, fie calcul anual cu plăți anticipate. La calculul trimestrial, practic, calculăm profitul impozabil cumulat de la începutul anului fiscal și calculăm și indicatorul IMCA pentru veniturile cumulate de la începutul anului fiscal și facem comparație. La sistemul de plăți anticipate, da, deci calculul anual cu plăți anticipate, la trimestru 1 avem plata anticipată la trimestru 1 comparată cu IMCA, începând cu trimestru 2 avem două plăți anticipate adunate comparat cu IMCA calculat de la începutul anului fiscal și așa mai departe. Spuneam că scopul este ca din 2024, pe lângă calculul impozitului pe profit, așa cum îl știam până acum, adică venituri minus cheltuieli, plus cheltuieli nedeductibile minus venituri neimpozabile, plus sume de natura veniturilor minus sume de natura cheltuielilor, da? Minus pierderi fiscale reportate, ori 16%, da? Și ne dădea un impozit pe profit din care mai scădeam niște sume. Da? Ce facem din 2024? Facem același calcul al profitului impozabil, îl înmulțim cu 16%, din el avem voie să scădem, dar numai anumite lucruri, respectiv credit fiscal pentru sponsorizări, alte sume care se scad din impozitul pe profit și reducerea impozitului pe profit pentru creștere de capital. Da? Deci doar atât scădem. Și această sumă a impozitului pe profit se compară cu indicatorul IMCA. Dacă din comparație rezultă că indicatorul IMCA este mai mare, vom plăti către bugetul de stat sub formă de impozit pe profit suma egală cu indicatorul IMCA. Ce nu se scade din impozitul pe profit pentru scopul acestei comparații este creditul fiscal extern, impozitul pe profit reinvestit scutit conform articolului 22 din Codul Fiscal și impozitul pe profit scutit conform legii cooperației. Cum spuneam, dacă din comparație rezultă că suma cea mai mare dintre impozitul pe profit și IMCA este IMCA-ul, atunci la stat vom plăti IMCA, din care nu vom putea să scădem impozitul pe profit reinvestit, nu vom putea să scădem alte sume care se scad din impozitul pe profit și nici reducerile pentru creșterile de capital conform OUG 153 pe 2020. Avem prevedere expresă că vom putea scădea totuși credit fiscal sub forma sponsorizărilor și, deși nu avem prevedere expresă, interpretarea ar fi că se va putea scădea și creditul fiscal extern. Acei contribuabili organizați sub forma grupului fiscal pentru impozitul pe profit, adică aceia care calculează profitul impozabil cumva consolidat pentru membrii grupului, vor trebui să calculeze indicatorul IMCA pentru fiecare din membrii grupului, să adune acești indicatori și suma IMCA pentru membrii grupului să o compare cu impozitul pe profit al grupului fiscal și să plătească suma cea mai mare dintre cele două. Sunt o serie de probleme la calculul IMCA-ului. În primul rând, nu prea știm la acest moment cum se va calcula indicatorul I și indicatorul A. E un fapt acela că dacă sunt pe lanțul logistic mai multe firme care vor plăti IMCA, nu vom avea deducere pe următoarea verigă pentru IMCA plătit pe veriga anterioară. Grupurile de firme românești care au tranzacții intragrup și care au entități care se califică pentru IMCA vor plăti practic acest IMCA pentru mai mult de
să zicem așa, o entitate din grup. Regulile de prețuri de transfer totuși se vor aplica în continuare, da? Deci sunt destul de multe aspecte, ca să zic așa, care vor duce la o creștere a fiscalității și pentru care totuși așteptăm clarificări în viitor, măcar prin normele de aplicare a codului fiscal. Este foarte important de știut că sunt prevederile privind IMCA nu se aplică pentru operatorii din distribuție, furnizare sau transport de energie electrică și gaze naturale care sunt reglementați de ANRE și de asemenea nu se aplică pentru instituțiile de credit care au prevederi specifice, respectiv un impozit specific suplimentar, și nici pentru operatorii din sectoarele petrol și gaze naturale, care și ei urmează să fie menționați într-un wording separat și care și ei au un impozit special suplimentar numit ICAS, plătit în plus față de impozitul pe profit. Pentru că îmi doresc să acoperim cât mai multe din subiectele de astăzi, vă propun să trecem la următorul subiect, acela al impozitului pe venitul micro-întreprinderilor. Și rămânând ca dacă dintre dumneavoastră sunt participanți care lucrează în firme care vor fi afectate de acest impozit minim pe cifră de afaceri, să luăm întrebări legate de IMCA. La impozitul pe venitul micro-întreprinderilor, din 2024 vom avea două cote de impozitare. Respectiv, avem o cotă de 1% care se va aplica pentru venituri până în 60.000 de euro și doar în situația în care contribuabilul nu desfășoară activități pentru care, indiferent dacă plafonul de 60.000 de euro este atins sau nu, se datorează un impozit de 3%. A doua cotă de impozitare aplicabilă din 2024 este cea de 3% asupra bazei de calcul, care e reprezentată de total venituri minus anumite venituri care nu intră în baza de calcul. Cota de 3%, deci se aplică pentru venituri cuprinse între 60.000 de euro și 500.000 de euro pe an. De asemenea, cota de 3% se va aplica de la primul leu venit, da? Deci inclusiv sub 60.000 de euro, pentru acele micro-întreprinderi care desfășoară activități în zona de IT și sunt câteva coduri Cayenne menționate în legea 296, în sectorul Horeca, și iarăși am pus pe acest slide acele coduri Cayenne care intră sub incidența cotei de 3% din 2024. De asemenea, activitățile medicale și activități juridice care intră pe codul Cayenne 6910, dar alte forme de organizare decât societățile transparente fiscal. Da, deci pentru aceste 4 domenii de activitate vorbim de cotă de 3%, indiferent de cât de mari sau de mici sunt veniturile. E foarte important de reținut faptul că, începând din 2024, e posibil ca o micro-întreprindere să aplice la începutul anului până atinge 60.000 de euro o cotă de 1%, după care, dacă depășește 60.000 de euro, să treacă la cota de 3%, după cum este posibil ca o micro-întreprindere să înceapă să aplice de la început 3% pentru că desfășoară activități în cele 4 sectoare, respectiv IT, Horeca, legal sau servicii medicale, după care trimestrul următor să renunțe la acele activități, să desfășoare activități care sunt supuse cotei de 1% și dacă nu a depășit plafonul de 60%, ea să aplice în respectivele trimestre următoare cota de 1% până când ajunge la plafonul de 60.000 de euro.
Tot foarte important, dacă o micro-întreprindere are și activități care, indiferent de valoarea lor, intră la cota de 3% și alte activități care ar intra pe cota de 1%, aplică 3% pentru toată activitatea, da? Deci nu face calculul diferențiat. Mai avem o prevedere conform căreia dacă schimbăm regimul de impozitare, respectiv trecem de la micro la impozit pe profit sau invers, va trebui să notificăm autoritățile fiscale până la 31 martie anului următor. Și pentru că e important să știm totuși ce mai e în vigoare la regimul micro, am sintetizat pe un slide și ce nu se schimbă. Ce nu se schimbă? Nu se schimbă plafonul maxim de venituri de 500.000 de euro. Da? Deci o micro-întreprindere rămâne micro până ce atinge venituri totale de 500.000 de euro. Faptul că regimul rămâne opțional, da? Deci nu suntem obligați să fim plătitori de micro dacă ne convine mai mult să fim plătitori de impozit pe profit. Da? Putem opta pentru unul din cele două regimuri, dar dacă am fost plătitor de impozit pe profit după 1 ianuarie 2023, nu ne mai putem întoarce la regimul de micro, chiar dacă am îndeplinit condițiile. Rămân neschimbate acele activități care sunt excluse de la regimul de micro, respectiv financiar, bancar, asigurări, reasigurări și așa mai departe. Rămâne neschimbată limitarea veniturilor din consultanță și management, mai puțin cele de pe codul CAEN 6920, la maxim 20% din venituri pentru a putea continua să aplicăm regimul de impozitare pe venitul micro-întreprinderilor. Tot neschimbată rămâne și limitarea deținerii de maxim 25% din valoarea sau numărul titlurilor de participare sau al drepturilor de vot la cel mult 3 persoane juridice române care se încadrează să aplice regimul de micro. Da? Deci nici aici nu s-a schimbat nimic. Și opțiunea pentru micro, pentru Horeca, indiferent dacă veniturile din Horeca sunt sub 500.000 de euro sau peste 500.000 de euro, rămâne și ea valabilă. Și de asemenea, firmele din Horeca cu venituri din alte activități decât Horeca, da, și care sunt obligate să treacă la impozitul pe profit, dacă acele alte activități fie depășesc 500.000 de euro, fie sunt din activități excluse de la regimul micro, fie depășesc acel prag de 20% venituri din consultanță și management în total venituri. Deci cam asta este cu regimul micro. Principala modificare este această schimbare, această cotă diferențiată, da? 1% până în 60.000 de euro venituri și 3% peste 60.000 de euro. În zona de facilități fiscale pentru sectoarele IT, construcție, agricultură și industrie alimentară, avem modificări care au intrat în vigoare odată cu veniturile aferente lunii noiembrie, veniturile salariale aferente lunii noiembrie 2023. În esență, ce a făcut legea 296 pe 2023 a aliniat facilitățile fiscale pentru salariații din aceste 3 sectoare, IT, construcții și industrie alimentară și agricultură. Mai concret, pentru veniturile brute până la 10, veniturile salariale brute de la funcția de bază până în 10.000 de lei, se aplică scutire de impozitul pe venitul din salarii și tot pentru veniturile salariale brute de la funcția de bază până în 10.000 de lei, există o reducere a cotei de contribuții de asigurări sociale cu cota procentuală aferentă contribuției la fondurile de pensie administrate privat, care în 2023 este de 3,75%, iar din 2024 este anunțată că va crește la 4,75%. Această reducere a cotei de CAS se va aplica până la 31 decembrie 2028. Ce se elimină practic? Se elimină scutirea de impozit pe venitul din salarii
pentru salariații implicați în activitatea de creare de programe pentru calculator, indiferent de nivelul salariului. Da? Deci ce e peste 10.000 de euro era și înainte scutit, acum nu mai este. Se elimină scutirea de contribuție la sănătate pentru salariații din construcții și din agricultură și industrie alimentară. De asemenea, se elimină scutirea la plata contribuției de asigurări de sănătate datorată de angajator pentru condiții deosebite sau speciale de muncă, pentru angajatorii din construcții, agricultură și industrie alimentară. Și se mai elimină și reducerea cotei de contribuție asiguratorii pentru muncă pentru angajatorii din construcții, agricultură și industrie alimentară. De asemenea, comparativ cu facilitățile din cele două sectoare, construcție, agricultură și industrie alimentară, facilitățile nu se mai pot aplica decât la angajatorul unde salariatul are funcția de bază. Da? Deci înainte puteai să aplici și la mai mulți angajatori facilitatea. Foarte important, avem și creșteri ale salariului minim brut pe țară. Știți că prima creștere a fost anunțată cu 1 octombrie pentru toate sectoarele, mai puțin construcții, agricultură și industrie alimentară, unde de la 1 octombrie avem un salariu minim brut pe țară de 3.300 de lei. Pentru cele două sectoare avem o ordonanță de urgență 93 care intră în vigoare începând cu 1 noiembrie 2023 și unde practic avem salariu minim în construcție de 4.582 de lei și pentru agricultură de 3.436 de lei. Vă semnalez că pe data de 14 noiembrie, săptămâna trecută, a fost publicat și un ghid pe site-ul ANAF-ului pentru aplicarea facilităților fiscale în sectorul de IT, care vine să clarifice o foarte mare problemă, aceea a cotei reduse de CAS, care se aplică doar pentru partea din venitul brut salarial până la 10.000 de lei. Aici era o foarte mare întrebare la ce se aplică reducerea. Menționez faptul că salariații din IT, construcții și agricultură și industrie alimentară au posibilitatea să opteze totuși, dacă își doresc, pentru plata acelei diferențe de cotă de CAS care se duce la fondurile de pensie administrate privat. Cam atât despre partea de facilități în cele trei sectoare. Cred că am ajuns la partea de facilități fiscale, de tratament fiscal pentru tichete și pentru alte beneficii salariale, care cu siguranță este de foarte mare interes pentru dumneavoastră. Principala modificare în acest domeniu și care se aplică cu veniturile aferente lunii ianuarie 2024 este faptul că strict pentru tichetele de masă și pentru voucherele de vacanță se va aplica 10% contribuție de asigurări de sănătate. Menționez, este vorba de tichete acordate începând cu veniturile aferente lunii ianuarie 2024, deci deocamdată pentru aceste luni din anul 2023 modificarea nu se aplică. Nu se vor include, deci tichetele de masă și voucherele de vacanță rămân în continuare neincluse în baza de calcul la CAS. Ele doar vor fi la CASS. Avem și o prevedere care vine un picuț să clarifice faptul că dacă totuși angajatorul prin regulamente interne sau contracte de muncă decide să acorde sume pe perioada concediului și nu vouchere de vacanță, sume care ar intra în acea limită de 33% din salariul de bază brut, pentru care există în lege o listă de 8 tipuri de beneficii pentru care nu s-ar datora impozit pe salarii și contribuții sociale,
acel angajator nu mai poate da și vouchere de vacanță, da, pentru același salariat cu tratamentul fiscal favorabil al voucherelor de vacanță. Cred că merită să facem, ca să zic așa, să trecem prin tratamentul fiscal aplicabil începând cu ianuarie 2024 pentru tichete și pentru alte beneficii salariale, ca să zicem așa, care ar avea un scop similar cu tichetele și să facem o comparație. În primul rând, pentru tichetele de masă, din ianuarie 2024 rămânem la impostul pe salarii de 10%, care era și până acum. Avem în plus partea de CASS 10% și nu se aplică la angajat CAS. Limitele, deja avem o limită majorată din august, care se aplică până în decembrie la tichetele de masă de 35 de lei pe zi, și care din ianuarie va crește la ianuarie 2024, va crește la 40 de lei pe zi, rămânând valabil faptul că salariatul poate utiliza lunar un număr de tichete de masă cel mult egal cu numărul de zile lucrate. Care este tratamentul la angajator? Angajatorul nu datorează contribuția asiguratorie pentru muncă. Cheltuiala este evident deductibilă dacă se respectă limitele zilnice de acordare a tichetelor de masă și dacă se respectă și limita de cel mult un tichet pe zi lucrată. În oglindă, să zicem, dacă vorbim de sectoare în care de exemplu, este interzisă introducerea alimentelor în incinta unității și angajatorul acordă hrană angajaților săi în timpul programului. Acesta este un beneficiu neimpozabil, da? Nu se datorează nici impozit pe venitul din salarii, nici CASS, nici CAS la angajat. Sau mai avem varianta în care angajatorul nu acordă tichete de masă, dar merge pe acel avantaj de 33% din salariul de bază, în care din cele 8 beneficii salariale, da, alege câteva pe care să le acorde și care să se încadreze în acest plafon de maxim 33% din salariul de bază. Da, unul din beneficii putând să fie acea hrană acordată de angajator pentru angajații proprii. Atenție, hrană, nu bani. Da? Și aici iarăși am avea impozit 0, CASS 0, CAS 0. Însă aici, atenție, avem mai puține zile din lună pentru care angajatorul ar putea să acorde hrană, comparativ cu zona de tichete de masă, respectiv nu se poate acorda hrană pentru zilele din telemuncă sau din delegații. La angajator, dacă angajatorul decide să acorde hrană, avem o limită a cheltuielii deci e o cheltuială plafonat la 5% din fondul de salarii împreună cu alte cheltuieli sociale. Asta comparativ cu tichetele cadou care nu intră în acest plafon de 5% din cheltuielile sociale. Haideți să vedem ce se întâmplă cu voucherele de vacanță începând cu ianuarie 2024. La salariat avem impozitare cu 10% și impozit pe venit salarii și va intra și în baza de calcul la CASS 10%, însă nu și în baza de calcul la CAS. Limita rămâne aceeași de 6 salarii de bază minime brute pe țară garantate în plată. Și reamintesc că avem și un răspuns dat de minister la întrebarea cum calculăm aceste salarii de bază minime brute pe țară garantate în plată, ca urmare a unei adrese făcute de Camera Consultanților Fiscali.
Că ce se întâmplă cu tratamentul fiscal al voucherelor de vacanță la angajator? Reamintesc, aceasta este o cheltuială deductibilă, da? Dacă voucherele de vacanță sunt acordate în limita prevăzută de lege, respectiv 6 salarii de bază minime brute pe țară garantate în plată pe salariat. Și, din nou, aceste vouchere de vacanță nu intră în acea limită de cheltuieli sociale, respectiv 5% din fondul de salarii. Pentru că avem această precizare nouă în legea 296, da? Ce se întâmplă dacă totuși angajatorul vrea să deconteze cheltuielile din timpul concediului salariatului, da? Care ar fi venituri neimpozabile și neincluse în baza de calcul a contribuțiilor sociale, împreună cu alte 7 beneficii, în limita a 33% din salariul de bază, corespunzător locului de muncă ocupat. Da? De data aceasta, trebuie să fim atenți că vorbim de cu totul alte plafoane. În primul rând vorbim de un plafon lunar, da, de 33% din salariul de bază, în care mai pot intra și alte beneficii, nu doar decontarea cheltuielilor de transport, cazare, tratament pe perioada concediului, și în al doilea rând nu mai vorbim de 6 salarii minime, ci vorbim de un nivelul unui câștig salarial mediu brut. Da? Și de data aceasta avem și o plafonare a cheltuielii la nivelul angajatorului, da, care este plătitor de impozit pe profit, la 5% din fondul de salarii, pentru că ele sunt cheltuieli sociale. Nu s-a schimbat tratamentul fiscal la tichetele culturale și la tichetele de creșă, în schimb avem modificări ale sumelor maxime care pot fi acordate, respectiv la tichetele culturale a crescut valoarea care poate să fie acordată la 210 lei pe lună sau 420 de lei pe eveniment. Respectiv, la tichetele culturale a crescut și aici valoarea la tichetele de creșă, îmi cer scuze, a crescut valoarea la 620 de lei pe lună. Cam atât despre zona de beneficii. Am văzut că sunt întrebări și cred că rămânem la planul inițial de a le lua la final. Am văzut că sunt întrebări și pe zona de impozit micro-întreprinderi. Haideți să înaintăm și să vedem ce se întâmplă la PFA-uri. Da? Cum se modifică regimul la PFA-uri? La PFA-uri aș vrea să spun că se modifică substanțial prevederile privind contribuția de asigurări de sănătate. Și aici vreau să amintesc că până la sfârșitul anului 2023 avem 2 seturi mari de reguli pentru cum calculăm CASS-ul. Da? Un set de reguli care se aplică la veniturile din salarii, și aici CASS-ul e 10% din venitul brut din salarii, mai puțin niște beneficii pentru care nu se datorează contribuția de sănătate. Da? Al doilea set mare de reguli este CASS la alte venituri. Da? Tot ce înseamnă orice altceva, mai puțin salarii. Da? Și aici intră venituri din activități independente, din drepturi de proprietate intelectuală, venituri din chirii, venituri din dividende și alte venituri din investiții, venituri din agricultură, da? Venituri și așa mai departe. Din 2024, pentru că regulile noi fiscale se aplică pentru veniturile anului prima dată pentru veniturile anului 2024, vom avea 3 seturi de reguli pentru calculul CASS. La venituri din salarii nu se schimbă nimic. La veniturile din activități independente se va plăti CASS 10% la venitul net anual realizat sau venitul brut sau norma anuală de venit, respectiv norma anuală de venit ajustată, care nu poate să fie baza de calcul mai mare de 60 de salarii minime pe economie.
și nici mai mică de 6 salarii minime pe economie. Da? Iar cea de-a treia regulă este regula care se va aplica pentru orice alte tipuri de venituri, dar acolo nu mai avem incluse veniturile din activități independente. Pentru aceste orice alte tipuri de venituri, baza de calcul la CASS, ca și până acum, va fi 6 salarii minime pe economie sau 12 salarii minime sau 24 de salarii minime în funcție de cât reprezintă baza de calcul, da, din aceste alte tipuri de venituri cumulate și se va datora în continuare dacă baza de calcul este de cel puțin 6 salarii minime pe economie. Deci nu se va datora dacă baza de calcul este sub 6 salarii minime pe economie. La veniturile din activități independente, acolo unde avem calcul în sistem real, vom putea să deducem din baza de calcul a impozitului și CAS, așa cum îl deduceam până acum, dar și CASS-ul acesta datorat. Da? Deci aceasta este elementul de noutate. Nu se va datora CASS la minim 6 salarii brute pe țară, dacă venitul net este din PFA este sub 6 salarii minime brute pe țară și dacă persoana fizică care obține aceste venituri din activități independente are venituri din salarii și asimilate salariilor egale cu cel puțin 6 salarii minime brute pe țară sau are venituri din alte activități care sunt cel puțin la nivelul a 6 salarii minime brute pe țară, sau dacă intră în categorii de persoane exceptate de la plata contribuției. Aici o întrebare frecventă este ce se întâmplă cu cei care sunt și pensionari. Pensionarii nu sunt expres excluși. Deci dacă ești pensionar și dacă ai și venituri din activități independente sub pragul de 6 salarii minime, pentru veniturile din PFA vei datora acest cel puțin 6 salarii minime. Haideți să vedem un picuț mai departe ce se mai schimbă, pentru că aș vrea să alocăm și timp pentru sesiunea de Q&A. La veniturile din drepturi de proprietate intelectuală vom avea dreptul să deducem din baza de calcul a impozitului CAS și CASS. La venituri din surse neidentificate, începând cu iulie 2024, se va plăti o cotă majorată de impozit de 70%. La TVA avem modificări substanțiale în sensul că rămân foarte puține produse la care se aplică cote reduse de TVA și marea majoritate a produselor și serviciilor vor fi supuse cotei standard de TVA. Foarte pe scurt, la 5% rămân foarte puține activități sau produse, respectiv livrarea de manuale școlare, cărți, ziare, reviste, dacă ele nu cuprind o porțiune semnificativă de publicitate. Servicii constând în permiterea accesului la castele, muzee, case memoriale, monumente istorice, grădini zoologice și așa mai departe, livrarea de lemn de foc și livrarea de energie termică în sezonul rece către populație, spitale publice, private, ONG-uri. Da? Vom avea o modificare majoră, 9% în loc de 5% la livrarea de locuințe sociale, cu o perioadă tranzitorie de un an, respectiv 2024, în care dacă am plătit avans pentru o locuință socială în perioada 1 ianuarie-31 decembrie 2023 și ni se livrează locuința în 2024, vom plăti în continuare cota de 5%. Avem cotă de 9% la livrare și instalare de panouri fotovoltaice, panouri solare termice, pompe de căldură și alte sisteme de încălzire de înaltă eficiență. Vom trece la cota de 9% pentru accesul la bălciuri, parcuri de distracții, parcuri recreative,
târguri, expoziții cinematografice, acces la evenimente sportive. Vom plăti în continuare 9% pentru alimente, băuturi, însă o schimbare majoră, alimentele cu zahăr adăugat vor fi supuse cotei de 19%, mai puțin cozonacul și biscuiții care rămân la cota de 9%. Și, mă rog, legea vine să detalieze ce înseamnă zahăr adăugat, adică cam tot ce s-ar putea pune într-un produs ca să-l îndulcească, da? Și mai mult decât atât, devine mai restrictivă aplicarea cotei reduse de TVA pentru că se modifică și definiția a ceea ce înseamnă locuință care poate să fie livrată ca atare la momentul livrării. Cam atât despre cotele de TVA. Dumneavoastră, în materialul pe care îl veți primi, veți avea și o sinteză foarte interesantă, cum au evoluat condițiile pentru aplicarea cotei reduse de TVA pentru livrarea de locuințe ca parte a politicii sociale, pentru că știu că sunt multe persoane fizice odată interesate și a doua sunt și firme, da, dezvoltatorii imobiliari, cei care practic aplică cotele de TVA, da, și sunt interesați mai ales în zona aceasta de condiții anul acesta versus anul viitor și măsurile tranzitorii. Și sigur, dacă sunt întrebări, le luăm în sesiunea de Q&A. Foarte pe scurt, de anul viitor cresc accizele la alcool, băuturi alcoolice, produse din tutun, produse energetice și se introduc accize nearmonizate pentru orice altceva ar înlocui țigările, țigaretele, da? Respectiv acele produse de inhalat și avem accize nearmonizate la băuturile nealcoolice cu zahăr adăugat. Avem și din 2024 un impozit special pentru bunurile imobile și mobile de valoare mare, respectiv pentru acele bunuri imobile cu destinație rezidențială deținute de persoane fizice care la 31 decembrie anului anterior depășesc valoarea impozabilă de 2.500.000 de lei. Și mașinile, autoturismele, de data aceasta deținute atât de persoane fizice cât și de persoane juridice, care la 31 decembrie, care au o valoare de achiziție mai mare de 375.000 de lei. Acest impozit pe autoturisme de valoare mare se datorează pe o perioadă de 5 ani, începând cu anul fiscal în care are loc predarea primirea autoturismului. Dacă sunt niște autoturisme pe care le dețineam deja la 1 ianuarie 2024, da, vom plăti acest impozit pentru perioada rămasă din cei 5 ani, da, de la data când am achiziționat. Cum se calculează impozitul? E o valoare de 0,3%, o cotă de 0,3% aplicată asupra a ceea ce depășește pragul de 2.500.000 de lei pentru clădiri rezidențiale deținute de persoane fizice, respectiv pragul de 375.000 de lei la autoturisme de valoare mare deținute de persoane fizice sau persoane juridice. Impozitul se datorează o singură dată pe an către bugetul de stat până la 30 aprilie în cazul anului curent, în cazul imobililor de valoare mare, respectiv 31 decembrie în cazul autoturismelor de valoare mare. Ultimul subiect în agenda de astăzi, înainte de a trece la întrebări, sunt măsurile pentru asigurarea conformării fiscale. Da? Pe lângă modificarea codului fiscal, legea 296 vine cu o serie foarte amplă de măsuri în acest domeniu,
al creșterii conformării fiscale, respectiv avem sancțiuni nou introduse pentru activitățile economice ilicite, avem un regim ROE sigiliu care se aplică pentru transporturile de bunuri considerate cu risc fiscal, avem măsuri în domeniul ROE factura, măsuri în domeniul amenzilor la contravențiile financiar-contabile, sancțiuni mai drastice la regimul caselor de marcat, plafoane la plățile cu numerar, respectiv la registrul de casă, ușor modificate, da, aici un pic legiuitorul a dat înapoi. Haideți să vedem foarte pe scurt la partea de activități economice ilicite, care sunt definite ca activități economice desfășurate de persoane care nu sunt organizate în conformitate cu prevederile legale, respectiv activități economice desfășurate cu bunuri care nu sunt însoțite de documente de proveniență. Da? Ce s-a introdus aici? S-a introdus un sistem gradual de amenzi contravenționale în funcție de numărul faptelor sancționate în 12 luni, însoțit de măsura complementară a confiscării bunurilor utilizate în activități economice ilicite, respectiv măsura suspendării activității pentru 15 zile. La partea de confiscare, pe care am mai avut-o în trecut în legislație, acum legiuitorul vine și lasă 24 de ore, timp în care contribuabilul ar putea să vină cu documente care să probeze proveniența bunurilor. Da? La sistemul ROE sigiliu e vorba de niște sigilii inteligente pe care trebuie să le ceară transportatorii de la ANAF și care se vor aplica pe transporturile rutiere de bunuri considerate cu risc fiscal ridicat. Urmează să vedem care sunt acestea, dar ele nu sunt definite în lege, urmează să fie un ordin al președintelui ANAF și al președintelui Autorității Vamale. Da? Transportatorul la finalizarea transportului va preda sigiliul înapoi la ANAF, iar acel sigiliu va transmite în timp real niște informații către ANAF pe timpul transportului. Foarte important, deja e în vigoare cu 11 noiembrie a acestui an, nu se mai poate plăti jumătate din minimul amenzii pentru o serie întreagă de sancțiuni prevăzute la legea 296, da, la măsurile privind combaterea activităților economice ilicite, sancțiunile la ROE sigiliu și la ROE factura. Sancțiunile de la legea contabilității, da, nu se va mai putea plăti jumătate din minimul amenzii. La legea 70 cu disciplina financiară privind operațiunile de încasări și plăți cu numerar, sancțiunile de la casele de marcat, UG 28, la codul de procedură fiscală, la codul fiscal și la sistemul ROE transport. Da? Deci aici foarte mare atenție. Ce se va întâmpla din ianuarie 2024? Operatorii economici stabiliți în România, indiferent dacă sunt sau nu înregistrați în scop de TVA, și operatorii economici, persoane impozabile nestabilite, dar înregistrate în scopuri de TVA în România, vor fi obligate să raporteze în sistemul ROE factura toate operațiunile pe relația business to business, da? Iar operatorii economici stabiliți în România vor fi obligați să raporteze și operațiunile pe relația cu instituții publice altele decât business to government. Ce înseamnă raportare în ROE factura? Înseamnă că trimitem factura, așa cum o trimiteam și până acum, către clienții noștri, adică pe e-mail, prin poștă, cum aveam agreat, și în plus față de această transmitere a facturii, va trebui să o convertim în XML și să o raportăm și în ROE factura. Această obligație este pe perioada 1 ianuarie-30 iunie 2024. Se vor aplica amenzi din aprilie 2024, îmi cer scuze, da?
dacă nu raportăm factura în 5 zile lucrătoare de la data emiterii ei sau de la data când am fi trebuit să o emitem conform articolului 319 aliniatul 16, respectiv 15 lunii următoare faptului generator. Da? Care sunt amenzi care sunt prevăzute și se vor aplica din aprilie 2024. Acum, din iulie 2024, toate facturile vor fi emise și raportate în sistemul ROE Factura pentru relația business to business sau pe relația cu instituțiile publice altele decât business to government, pentru care oricum era obligatorie și până acum. Da? Deci nu mai transmitem facturile din iulie 2024 pe e-mail sau în format hârtie, ci doar în ROE Factura, da? Cu sancțiunea amendă pentru cel care primește o factură emisă și transmisă altfel, o amendă egală cu cuantumul TVA deductibil înscris în factură. O ultimă precizare, ca să zicem așa, în acest maraton al modificărilor, deși am avut plafoane pentru plățile numerar drastic reduse prin legea 296, avem o ordonanță de urgență 98 care a reversat cumva aceste modificări. Singurele care au rămas în vigoare sunt plățile de avansuri spre decontare, da? Care sunt reduse de la un plafon de 5.000 de lei pe zi la un plafon de 1.000 de lei pentru fiecare persoană și avem acest plafon al registrului de casă la 50.000 de lei, care, atenție, se aplică pentru persoane juridice, pentru persoane fizice autorizate, da? Și în plus, nu mai avem voie să primim împrumuturi de la asociați, administratori sau acționari și să dăm înapoi împrumuturile în numerar. Da? Deci pentru împrumuturi de la asociați, administratori, acționari, folosim doar conturile bancare. S-a mărit amenda foarte mult la 25% din sumele plătite peste plafoane sau din sumele în caserie peste plafoane.